28 decembrie 2004, bătrânul moare și este îngropat în cimitirul din satul în care locuia, Marotinul de Sus. Imediat după mormântare, nepoata sa Mirela începe să se simtă rău și să aibă coșmaruri, iar familia crede că motivul este Nea Petrică, al cărui spirit s-a întors din mormânt. După 12 zile, văzând că starea femeii se agravează, decid să ia măsuri. 6 bărbați merg noaptea în cimitir și îl dezgroapă și, ca să alunge spiritul rău definitiv, îi scot inima, îi dau foc, iar cenușa a băut-o nepoata. Și uite așa, problema s-a rezolvat, numai că văduva și fiica lui Toma n-au fost incluse în ritual, iar când au descoperit la mormântul lui grozăvia, au anunțat poliția. Să râs că a fost strigoi, că ce? Moroi, pe sângele care este. Și s-a pornit o anchetă, iar cimitirul a devenit atracția lumii întregi. L-am scos din groapă de aici, a fost procuratura, l-a pus aici, i-a tăiat capul cu ferestreu, l-au luat la analize. Care au dovedit că totul se întâmplase exact așa și astfel cei 6 săteni au fost trimiși în judecată. Au susținut însă tot timpul că nu au făcut nimic rău. Sunt mai bine de 6 ani de când sătenii l-au dezgropat pe Petrică Toma. Erau convinși că bătrânul a devenit după moarte strigoi. Pentru acest incident, instanțele i-au condamnat pe cei 6 bărbați la pedepse cu suspendare. Iar în sat, în afară de văduva și fiica lui Toma, toată lumea i-a văzut ca pe eroi. Bătrânul se transformase într-un suflet care mânca din neam, trăgându-i după el pe cei înrudiți. Trebuia acționat în același fel ca și în alte cazuri din zonă. S-a auzit că l-au dezgropat dar frate-sul ăsta a murit. Ceilalți au scăpat, că dacă l-au dezgropat și l-au înțepat, au scăpat. Au fost la baraj și au făcut un chip de-al ei și i-a spus să ducă la sora ei. Făcea rău. Era să o ia pe fata ei, a venit vigilie, așa, numai pe ea și era să... Mai multe, noaptea, ieșea de sub pat. Și spun că sunt și mai multe situații în care sufletele oamenilor se transformă în rău. Dacă îl înțarcă, deci de nu mai suge la piept și fură țâța din somn, să face strigoi. Dacă, cum sunt nașterile ăștia pelviene, nașterile pelviene, dacă faci copilul de naști cu picioarele sau cu fundul, iar e strigoi. Credeți în existența strigoilor, că pot... Unii nu cred. Eu unul din mine cred. De ce credeți în ea? Nu știu. Alții știu însă de ce nu au aceeași părere. N-am auzit de așa ceva, n-am văzut așa ceva, că sunt zeci de morți aici, casă lângă cimitir. Nu mi-a fost frică nici la toaletă să mă duc, nici în grădină la orice oră din zi și din noapte. Nu mi-e frică, mă duc. Din moment ce a ieșit sufletul, s-a rupt. Astăzi